سكويت بولت. انا باني لالو كشتوت كتلو بادي شوك سيرجيو شيجيلو نو نيتي لا كراب دو فيدري دي فاب لا كراب بوابه دي بورم بونا normală în țuică și una în silicon, să vedem, deocamdată e mult. Am și două la caras acolo, la bambină, că swingere am, dar nu, sunt de proastă calitate, spălanț. Dacă o las în jos, nu văd trăsătura, adică mi-e foarte greu să le ridic înapoi. Prinde firul, aiurea, niște swingere proaste. Asta e. Revenim la capturi. Uite, tată. Uite ce frumos e. La râmă, nu? La râmă. La râmă, cocoi de cu popa, nu vrei. A. Ăsta vrea să scape. Bravo, Sergiu. Ia uite, Mariusică. Coco la fii atent, la fir de păr ia caras. La râmă ia ciortan. Uite-te și tu. Unde dai și unde crap, Mariusic. E la popa pe caras și la râmă ciortan. Hai de capul meu, coco. Ce facem, mă? Mariusică, ăsta e ciortan, tată. La râmă. Carasul cred că nu mai e, tată, pe aici. La revedere. Singurile speranțe numai de ăștia. Ciortan. Altceva, pula. De. Văzui că lumea e la vale, bă, pe apa adânc. La vale, pe apa adâncă, aproape de baraj. Deci nu, e. Trăsătură de ciortan, dar carasul Nema. E clar. Hai. Deci contează locul. Mă mutai mai la deal, că unde dădea nu mai de mult. N-a avut și o trăsătură și lua și un caras. Și a avut și o ruptură, că băgasem un fir de 0.18. Da? Deci contează locul extraordinar. Începui să iau, asta e al doilea, începui să iau caras. Okay. Începui să iau caras, al doilea, la colisadă. Al doilea, la primul nu filmat, dar am zis să vă arăt. Începui să iau, trage rar, dar da, e al doilea, mă. E, gelule, eu verificam pluta să iei caras la cârligul gol, bine că le-am galbene, da? Uite, bă, aici, caras la cârligul gol, verificam că mă mutai, dracu. Uite aici, nu i-a agățat nu nimic, a luat cârligul în gură, dar n-am pus nimic pe cârlig, pula. Uite aici, caras noi la cârligul gol. E, când e să tragă, dracu. Deci la cârligul gol. Caras de panga, gelule, iau de aici.
Aras de pangă, tată. Mămăliga lui Coco, ai mămăligă prins, nu ai, te uiți. Om ce ia Coco pe panga, o, John, ui! John, tată, ui! Aici cu Sergiu. E un pic la mămăligă așa, nu prea mult.